Dacă ești genul de persoană care adesea a auzit de la părinți, lasă că ai timp, lasă când te-ai face mare, lasă că totul va fi bine, rămâi până la final pentru a afla adevărul. Poate și tu ai auzit de foarte multe ori, lasă că o să ai timp, lasă că nu o să mai crești, lasă că totul va fi bine, lasă că, lasă că, lasă că. De parcă acest lasă că, vezi, Doamne, dacă lăsăm timpul să treacă și o să ajungem în viitor, lucrurile se vor schimba, se va produce schimbarea peste noapte, inevitabil, Dumnezeu va face o schimbare în viețile noastre, ne va binecuvânta, ne va aduce partenerul sau partenera, ne va aduce bunăstare, prosperitate, abundență, fără ca noi să fi făcut nimic, doar pentru că am mers pe premiza, lasă că o să fie mai bine. Cel mai mare bullshit pe care l-am învățat încă de când eram copii de la părinții noștri. Dragul meu, draga mea, premiza asta, lasă că ai timp, nu face decât să-ți omoare timpul. Timpul tău este prețios. Nu face decât să te complacă în prezent, să-ți liniștească creierul, pentru că creierul tău este făcut doar să supraviețuiască, nu să și prospere și să ți-l țină acolo. Să nu prospere, să nu se paniche, să-l țină acolo liniștit, să stai tu liniștit în zona de confort, să nu care cumva să prosperi și să te împaci cu ideea că las că o să fie mai bine. Dar când? Când? Las că o să fie, dar nu știm niciodată când. Ne împăcăm cu ideea că pe viitor o să fie mai bine, nu trebuie să facem absolut niciun efort pe moment. Și după vine alt moment când zicem, bă, dar nu care cumva ăsta e viitorul, nu care cumva acum trebuie să fac ceva, a, lasă că mai târziu o să fie mai bine, a, da, lasă. Și uite așa te trezești la nu știu câți ani, că n-ai făcut mai nimica, doar că ai mers pe premiza, lasă că totul va fi bine. Dacă nu faci să fie bine, nu va fi cu nimic mai bine. Dacă tu ai o problemă de sănătate și zici, lasă că va fi bine, scuze-mă, dacă nu faci nimic în acest sens, nu va fi bine. Crede-mă pe mine. Las când te-i face mai mare. Da, parcă cu trecerea anilor, vezi, Doamne, voi deveni automat și mai înțelept. De parcă atunci când mi se dezvoltă corpul, mi se dezvoltă și creierul și acumulez noi informații pe care efectiv nu le știa. Da, sigur. Într-adevăr, acumulez niște informații, dar asta nu stând închis în casă, nu gândindu-te că las când vei mai crește. Corpul tău se dezvoltă, dar mintea tu trebuie să ți-o dezvolți. Despre ce vorbim? Despre asta este vorba. Cum ziceam, trecerea anilor, faptul că crești, asta nu-ți va asigura ție un viitor foarte bun, foarte prosper, din mai multe puncte de vedere. Asta nu-ți va garanta nimic. Este doar o frază manipulativă ca nu care cumva să crești, nu care cumva să explorezi, nu care cumva să te dezvolți, nu care cumva să pleci de acasă, nu care cumva să îți iei lumea în cap, nu care cumva să descoperi oportunități și posibilități. Este doar o frază menită să-ți liniștească creierul că tu nu trebuie să depui niciun efort în momentul de față, că altă minune cerească, vezi, Doamne, va avea grijă de viitorul tău și că tu nu trebuie să faci nimic decât să stai și să aștepți să-ți bage Dumnezeu în sac. Nu tăiem în filme, nu tăiem în basme, nu o să se întâmple niciodată așa ceva. Dumnezeu îți dă, dar nu-ți bagă și în sac. Și dacă tu spui, lasă că data viitoare îmi bagă în sac, nu o să-ți bagi niciodată. Tot o să culeagă ce e în urma ta și doar o să stai cu speranța că o să-ți bagi în sac, dar nu o să-ți bagi niciodată. Acum, dacă n-ai avut nicio parteneră sau partener, lasă că ai timp până la 30 de ani, lasă că ai timp până la 40 de ani, păi bă, să te însori la... sau să te măriți la 30 de ani, bă, ce viață mai ai aia? A, da, dacă ai avut relații multiple, dacă ai cunoscut mai multe tipe, dacă așa și te-ai stabilizat cu una, da, sigur, nicio problemă. De altfel, ce să te căsătorești mai târziu, dacă tu nu evoluezi, timpul nu stă după tine, nu te așteaptă pe tine, timpul trece, oamenii evoluează, oamenii se dezvoltă. Și dacă rămâi la fel cu gândirea aia, care mergi pe premiza las că, tu o să fii la fel de vulnerabil, la fel de slab. Nicio tipă nu o să vrea să fie cu tine, pentru că așa cum am zis, femeile nu iubesc doar de dragul de a iubi. Viitorul nu va fi unul bun dacă tu nu-l faci să fie. Prin fraza lasă că, tu nu faci nimic care să-ți schimbe viitorul. Nu faci un lucru bun să-ți schimbe viitorul. Poate faci un lucru rău, stagnezi. Stagnarea asta va face cu sine și mai multă, și mai multă, și mai multă. Până vom ajunge la procrastinare, până vom ajunge să fim legume, efectiv.
De asta spun de foarte multe ori, nu mai te gândi pe ce zic alții. Nu poate să fie și părinții tăi. Poate să fie. Poate îți doresc binele, dar ți-l doresc greșit. Ei nu știu ce înseamnă să lași cu adevărat copilul să exploreze, să prospere. Ei cred că totul e lapte și miere. Trebuie să lași copilul să facă multe. Să exploreze, să cunoască, să te iubească. Așa va învăța. Despre multe și despre mulți. Nu cu lasă că ai tu timp să înveți. Dacă nu mă învață nimeni, cum o să învăț? Cum o să învăț mai târziu? Și dacă acel mai târziu nu cumva o să fie prea târziu, ce voi face? Cum te vei ajuta? Cine te va ajuta? Cine îți va fi alături? Cine te va sprijini? Dragi părinți, evitați pe cât posibil frazele de genul asupra copiilor. Aveți intenții bune, știu, dar asta nu înseamnă că dacă ai o intenție bună, îi faci și rău neapărat. Așa că data viitoare când mai auzi fraza lasă că, poți să-i spui persoane exact așa. Lasă că nu te văd să fii ajuns prea departe. Lasă că nu te văd să ai succes. Lasă că nu te văd să fii cineva. Așa că lasă-mă și tu pe mine. Exact așa să-i spui, exact cuvintele astea. Lasă că nu te văd să fii ajuns cineva. Așa că lasă-mă și tu pe mine. Da. Mare grijă. Cum vă purtați, de cine ascultați, în cine vă încredeți, pentru că nu știu ce va fi, nu știu cum va fi și cum am zis de multe ori. Creierul tău este conceput doar să supraviețuiască. Dacă are acoperiș, hrană, apă și soale, el pur și simplu nu mai depune efortul ca tu să prosperi. Acolo trebuie să vină ceva, cum să zic, indus. Acolo trebuie să vii tu. Acolo, prin voință, tu trebuie să pompezi ca să crească acea idee, acel gând de prosperitate. Și afară o să fie mulți care o să zică că nu-i bine, că nu știu ce, că nu știu cum. Dar tu n-ai treabă cu ei. Trebuie să-ți vezi de drumul tău. Să zici, a, lasă că fac mâine, lasă că fac pui mâine. Bă, frate, o să procrastinezi. Lasă că fac, fă azi, fă mâine, fă acum. La fel, să vezi ce bine o să fie. Nu o să vezi niciodată un om de succes care o să zică, bă, las că fac mâine și am făcut mâine. Bă, las că fac pe mine și am făcut pe mâine. Lasă că-mi găsesc eu femeie, lasă că mă însor eu. Și iată că mi-am găsit și m-am însurat. Despre asta este vorba. Mare atenție, nu mai dați curs la astfel de vorbe, nu le mai băgați de seamă, nu-i mai luați în seamă, fiți buni, iubiți-vă, respectați-vă, protejați-vă, dar și cam asta ar fi. Aveți grijă de voi și mare atenție. Și nu te mai gândi că lasă că dacă tu nu faci ceva să schimbi viitorul, nimeni nu-l va schimba pentru tine. El va rămâne la fel. Tu ți-l vei influența și el nu se va schimba și va rămâne la fel. Cam asta ar fi. Dacă ți-a plăcut, nu uita de like, share și subscribe, iar noi ne vedem data viitoare.